în situația respectivă în care este 4 și 24 de minute. Eu voi trezi pe Anca în stilul Căline, hai să mergem la țară, să vedem ce zice nebuna. Căline! Hai că trebuie la țară! Hai la țară, Căline! Hai, Căline, la țară! Zi, Căline, ceva! Să te beau, hai, Căline, zi ceva! Păi, situația respectivă în care este 4,24 AM, zona Angliei, în care Ioana doarme ca o nebună. Uitați-o pe Ioana nebuna! Uitați-o pe Ioana nebuna cum doarme! Incredibil de jur că aici, în situația respectivă, în care se află sticlele, și eu personal, cred că mă pune să dorm în situația respectivă în care nu am pe pișa și pe scoapter aproape, dar nu e, sunt pe scoapter, pe nebunul, pe masturbel, cum se zice mai nou. Ceau, ceau,